Busu bătrâne, aș dori să-l descriu pe tatăl meu într-o serie de vloguri, deși s-ar putea să rămân doar la acesta. Ca să parafrazez începutul unui film, nu voi vorbi despre tatăl meu așa cum a fost, ci despre cum mi-l amintesc. Cum mi-l amintesc depinde de zi. Uneori e acrobat pe sârmă, alteori e un copil speriat sau un om înțelept. Dar cum este tatăl meu în amintire se schimbă mereu. Așa că, de ce fac filmul ăsta și mai ales pentru cine îl fac? În primul rând vorbesc de tata pentru mine. Moartea lui a lăsat o rană în mine. Filmul ăsta e un pansament. Apoi pentru el. Amintirea e tot ce rămâne dintr-un om. Și la urmă pentru voi, privitorii. Nu-l veți cunoaște pe tata și nu vă veți distra. Dar dacă doriți, vă puteți oglindi prin mine în ochii tatălui meu. Vă veți vedea acolo tot pe voi, distorsionați, idealizați și plini de speranțe, ca o balerină în fața morții, ca un pește zbătându-se în undiță. Tata e caleidoscopul prin care am privit lumea. Săptămâna asta mă căsătoresc și de un timp trăiesc plin de speranță. Ăsta e secretul. Te păcălești singur. Mergi la înălțime pe sârmă, ca și cum nu poți cădea, stai și învârți bucățele de plastic în lumină, ca și cum moartea nu există. Cu drag, al tău, Orica.